Dar așa nu merge, e clar. Memoria aia, cum se zice, mă, Băi, afectivă. știu. Trebuie să-l ducem acasă la părinții lui, acolo unde s-a născut el. Asta e. Gura ta. Da, e o idee bună asta cu casa părintească. Dar el nu s-a înțeles cu familia lui. Nu prea a vorbit niciodată de ei. Eu nu-i cunosc pe ei, nu știu cum arată. Să fi fost la ei, la socri, niciodată. Nu-i fost niciodată acolo și la ei. Mai bine, că l-o prea pe la acolo când te vedea. Încetează, n-are nicio importanță, Gina. Asta este singura noastră șansă, gândește-te. Adu-mi buletinul. Dă-mi buletinul lui. Auzi, mă, mergem acasă la măta și la tactul. Mai amintești de ei? Nu. Cum îl cheamă pe tactul? Nu știu. Pe măta, cum o cheamă pe măta? Nu știu. Bă, dar ce dracu știi tu? Băieți, pregătiți-vă, mergem la Telega Vale. La? Auzi, Telega Vale. la Telega, știi de Telega? Te leg. Telega, nu Teleg. La măta, la tactul. Cât facem până acolo? Stăm înghesuite rău aici. Păi stați înghesuită că intra lui Cotabiță în cap că e copil și nu mai stă decât în scaun de copil. Care cotabiță, mă? Adică malone. Cât facem până acolo, deci? Aoleo, iubirea mea. Dacă noi acum pe drum ne oprim undeva la un restaurant, să zicem, să mâncăm un mititel sau tu mai poți să mai mănânci? Normal, mi-e și foame, de ce mă întrebi? Dar unde mai intră în stomacul ăla, că deja mi-ai mâncat sufletul? Doriane, te uiți ca grindanul la ordonanță, pune 3 țări familia ta Waze-ul ăla. Ar mai vorbi atâta că poate stresezi copilul și începe să plângă. Lasă-l gâdilă și după aia râde. Lăsați-l în pace, e bolnav. De-aia are momente când se crede copil. Atât timp când nu o să pișe pe el, totul e ok. Ia-o. Uite, o oră jumate facem, gata, te simți mai bine, acum te pare drumul mai scurt că și cât durează? Da. Bă, dar și Barza aia, mă, 3 țări familia ta, aia Barza care l-a adus. Bă, dar n-a avut și aia o rovinită să vină în București, mă, mâncați-i gurata, l-a lăsat la Telega vechi. Haide să mergem. Scuze, centura. Noi o pe centură, că e aglomerat la ora asta. Centura de siguranță, Robi. O mai pune nicio centură. Sau așa să mă gândesc, poate facem, Doamne ajută, un accident, să pun o frână bruscă, să ies direct pe parbriz, să mă duc cu capul într-un copac. Dar știi de ce? Ca să fiu și o liniște ca Dobitocul, să râde și pe el. Fericire, copilărie, Mihai Constantinescu, ce lume minunată. E bine, băi, ești fericit? Era dracu de handicapat, nu-ți revii tu. Conduc, prostule! Băi! Hai să nu ne întindem. Hai acasă, hai cu mine, hai cu mine să pornim la drum. Ne așteaptă casa noastră dragă, iarba verde și potești de drum. Munți-vă, ori de vânt, râurile vezi, trecători, ne așteaptă mama, tata, prieteni vezi, frați și surori. E 3 țări familia, tot atunci. Mă bine, cum dracu să nu mă oprească niciun gabor până acolo. Iertați-mă, trebuia să dau și eu centura asta jos. Bună ziua, agent Iovan. Actele la control. Da, imediat. Să vă dea Dumnezeu sănătate și măicuța Domnului de împreună cu el și împreună cu Iisus și vecheri toți acolo. Dar ce-am făcut, frățiore? Control de rutină. Ce a zis? Control de ruină. Adică pe tine te controlează. Opa, da, ce avem aici? 4 persoane în spate? Nu vă spune, să vă explic eu. Deci, spune. prietenul nostru a avut un accident și a pierdut memoria și acum mergem cu el la mama și la tata lui să vedem, poate își mai aduce aminte lucruri așa din copilărie, din asta. Am înțeles. Și de ce în scaun de copil? A pierdut un pariu și trebuie să stai acolo. Și dacă v-a explicat băiatul ăsta, e vorba de un caz medical, are o problemă. Dar ce faceți acum? Mă luați la mișto? Ia arată-i actele, Dorian. Deci, vedeți aici Dă-mă încoasă aici, că scrie, el crede acum că are 7 ani. Da, asta e clar că e o problemă medicală, dar asta nu înseamnă că trebuie să stați 4 în spate. Dar dumneavoastră nu puteți să înțelegeți dacă v-am arătat și actele. A fost de toată bunăvoința explicația. Nu puteți să înțelegeți că până la urmă la mijloc aici și e vorba de un compromis aici și la mijloc. Chiar nu puteți să înțelegeți. Dar asta nu e problema mea, da? Problema mea e să verific traficul, să meargă în regulă, da? Să mă asigur de siguranța vehiculelor. Așa că trebuie să vă dau un avertisment. Domnul polițist, aici în spate un pic, vă rog.
Vă rog eu frumos, putem să rezolvăm altfel? Vă rugăm, iertați-ne de data asta, chiar e o problemă. Nu avem bani de amendă, vă rugăm. Deci, domnișoară, singura soluție este să se dea un om jos din mașină. Să rămâneți 5 în mașină și unul ia o rată, ia nu știu ce. Ce faceți, domnule? Omul coropișniță! E ce fac? Ce faci, Rubi? Tocmai pe el te-ai găsit să-l Încerc să dai rezolv jos? situația asta. Așteptați o secundă. O, L, I, Ț, I, A. V-am spus toate bagaje... Gina! Coboară și vină aici, așa. Domnul Alu, ce facem aici? Et, honor, n, Intră aici. Lex et honor. Lex et honor. E al tău, el în braț. Alo, domnul, dar ce faceți aici? Faceți mișto de mine? A? Domnul, Ți-a ce arătat faceți? băiatul ăsta actele? Da, Actele, dă-le încoace. Ți le-a arătat, da? da, Scrie în ele că ăsta crede că are 7 ani? da, E în brațe la măsa? da. Păi atunci lasă-mă în durerea mea, băi, frățioare, că n-am... Alo, domnul, și cu scaunul ce faceți, domnul? Asta cred că e școala de aici, de la ei. Mă, nu ne-ai recunoști clădirea asta, mă? Nu! E clar, începe să-și revină. Stai, mă, dracu, la un loc. Bă, du-te! Bă, abia aștept să ajungem la ăsta acasă, să-i cunoaștem părinții, mă. Sunt foarte curios ce fel de oameni au reușit să dea naștere la așa specimen.